Învățarea limbii engleze o misiune imposibilă la maturitate? Nu. Asta dacă înțelegi că nu există scurtături. Nu poți sări etape. Trebuie să parcurgi drumuri. De asemenea, trebuie să înțelegi că exercițiile de comunicare nu sunt începutul. Ele sunt visul către care te îndrepți. Asimilarea conștientă de limbaj, adică învățarea structurilor gramaticale și ale elementelor de vocabular, este pasul întâi. Utilizarea acestora în context, adică în exerciții de receptare, exerciții de citire și de ascultare, este pasul al doilea. Parcurgând aceste două etape, ești pregătit pentru producere de mesaj. Începe cu mesajele scrise. Sunt mult mai ușor de cuantificat și de corectat. Urcând aceste trepte, ești pregătit pentru comunicare fluentă. Asimilarea conștientă de limbaj, alături de exersarea în context și producerea de mesaje scrise, te duce către ceea ce îți dorești cu adevărat, comunicare fluentă în limba engleză.